Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vorbim despre victimă, tipologia victimei, ce o face să fie victimă. Nimeni nu vrea să fie victimă și adevărul este că oricine poate deveni o victimă. În relația cu narcisicul, oricine poate fi victimă. Este adevărat că narcisicul își alege cu foarte mare grijă victimele. Trebuie să fie persoane supuse, persoane vulnerabile din punctul său de vedere. Toți oamenii suntem vulnerabili într-un fel sau altul, toți oamenii avem slăbiciuni. Din punctul narcisicului de vedere, este o slăbiciune orice. Orice așteptare, orice dorință, orice nevoie. Nevoile normale, naturale de a fi în relație, de a împărtăși, de a fi valorizat, apreciat. Pentru narcisic sunt hrană și posibilitatea, fără echivoc, de a transforma pe cineva în victimă. Este ușor, oarecum, să te lași cuprins de seducția narcisicului, indiferent dacă este bărbat sau femeie. Narcisicul bărbat este puternic, este impresionant. Femeia narcisică este cea care este în control, tot timpul știe ce să facă și ce are de spus. Ambii au în comun faptul că ei nu sunt impresionabili. Și totuși, câteodată, când miros vulnerabilitatea cuiva, se transformă și oarecum își arată disponibilitatea. Când vine cineva așa cu o putere impunătoare să-ți acorde atenție, nu este puțin lucru. Narcisicul, indiferent dacă este bărbat sau femeie, are grijă să te facă să te simți ca și cum îți oferă ceva cu totul și cu totul special. Cumva te face să te simți ca și cum ești cu adevărat important că îți oferă acest dar, atenția sa. Astfel începe procesul de seducție sau procesul prin care urmează să devii victimă. Este ușor să ajungi să fii victima unui narcisic pentru că are grijă, după ce a făcut partea de cucerire, să înceapă cu acuze, cu reproșuri, totul pentru a domina. Dacă în primă etapă pare puțin mai dificil sau puțin mai rece, ulterior lucrurile nu devin mai bune și nici măcar nu devin cum au fost, ci se acutizează și în permanență narcisicul cere mai mult, este mai nemulțumit, este mai constrângător. Întotdeauna îi spune victimei că este vina sa. Pentru toate discuțiile dintre ei, pentru toate certurile, pentru toate lucrurile care îl nemulțumesc, întotdeauna dă vina pe victimă. Victima, dacă încearcă să se disculpe sau încearcă să-i spună că nu este așa, că alta ar fi normalitatea, se enervează și mai tare și trece la pedepse. De la pedepsele cele mai simple, de la a nu vorbi cu persoana respectivă, până la a nu-i răspunde la telefon, a întoarce spatele, a ignora și se duce din ce în ce mai acut către violența fizică. Manipulatorul pervers narcisic întotdeauna ajunge la violența fizică atunci când nu poate să domine doar prin cuvânt. Întotdeauna aruncă asupra victimei o vinovăție. În principal este vinovată pentru că nu-l iubește suficient, pentru că nu face sacrificii destule. Diferența dintre a fi responsabil de ceea ce trăiești și a fi vinovat este că responsabilitatea înseamnă să fii conștient de ceea ce se întâmplă, dar să consimți la asta conform nevoilor, principiilor tale de viață, iar vinovăția înseamnă să fii neputincios și blocat într-un statut minimalist care este bazat pe umilință. Narcisicul ceea ce vrea să obțină este să umilească, pentru că prin frică poate domina.
îți spune într-una că nu ești suficient de bună, că nu-l iubești destul de mult, că nu faci ceea ce trebuie pentru relația asta și că din cauza ta el nu se simte bine. Ca atare, ajungi să te întrebi, este sau nu este adevărat? La un moment dat, când ajungi să spui această întrebare, când ajungi să spui întrebări însă și asupra felului în care gândești, deja ești victimă. Iată, este ușor să ajungi victimă. Când te îndoiești de tine, când te îndoiești de realitate și când te îndoiești de normalitate, ești victimă. Asta nu înseamnă că ai făcut ceva în mod special, ci pur și simplu empatia normală pe care o ai, dorința de a fi în relație, așteptările de a fi tratat bine, normal, frumos, să fii apreciat și valorizat, sunt cele care au condus la asta. Sună urât și nu vreau să se înțeleagă că soluția ar fi ca niciodată să nu ne dorim să fim apreciați, valorizați sau să nu vrem să împărtășim nimic cu nimeni. Dimpotrivă. Este important că aici aducem vorba despre responsabilitate, să fim conștienți de faptul că acestea sunt nevoile noastre, nevoi reale și sănătoase. Sunt nevoile care pun și susțin baza unei relații adevărate pe termen lung. Faptul că sunt speculate de un narcisic sau de oricare altă psihopatie nu este atât de relevant. Nu trebuie niciodată să renunțăm la nevoile noastre reale care ne ajută să fim în echilibru și să fim adaptați și sănătoși doar pentru că altcineva dorește să speculeze aceste nevoi. Narcisicul le va specula. Victima consimte sau nu consimte. Este vinovată sau nu este vinovată? În realitate, este vinovată doar dacă înțelege ce se întâmplă și consimte la acest lucru. Dacă ea consimte și rămâne acolo, în acest pattern de violență fizică, de umilire, de stres, de respingere, atunci da, devine vinovată pentru că este responsabilă pentru contextul propriei vieți. Dacă a conștientizat ceea ce se întâmplă și pune stop, nu mai este vinovată, este doar responsabilă. Responsabilitatea înseamnă conștientizare și asumare. Asumarea, deși este un cuvânt mare, este eliberator, pentru că este o alegere în sine. Atât timp cât știu realitatea în care mă aflu, aleg dacă rămân sau nu, iar simpla alegere eliberează. Dacă aleg să rămân, atunci voi ști la ce să mă aștept, voi ști ce urmează să mi se întâmple. Ori găsesc strategii de a face față, ori iau altă alegere. Dacă aleg să plec, pentru că acolo este frica cea mai mare, cum narcisicul are grijă ca periodic să mai ofere câteva momente bune care să agațe totuși victima, ca să ofere în continuare statut și putere asupra victimei, pune victima în postura în care să se întrebe: dacă plec, voi renunța la acele momente bune. Dacă rămân, voi avea parte în continuare de acest tratament urât și care până la urmă este în totalitate nedrept. Dar fără victimă nu există un abuzator. Abuzatorul are nevoie de victimă ca să fie abuzator. Deși este foarte adevărat că narcisicul așa este și așa va fi mereu, el nu se va schimba decât se vor acutiza și se vor înrăutăți lucrurile, victima poate alege statutul, dacă mai este sau nu mai este victimă. Într-adevăr, separarea este grea și necesită curaj și necesită rezistență, pentru că narcisicul va vrea să distrugă victima. Va face tot ce îi stă în putință și va acționa pe toate părțile.
pornind de la umilirea publică, denigrarea publică, de la a minți în defavoarea victimei, de la a crea un context astfel încât victima să piardă tot ce are, tot ce a avut dinainte de relația cu el și tot ce a câștigat sau a beneficiat în relația cu el într-un fel sau altul. Totuși, victima poate trece peste acest lucru. Da, este nevoie de curaj și este nevoie de determinare. Iar ca să poți să faci acest lucru, ai nevoie să crezi în tine, să crezi în normalitate și să crezi în valorile tale, adică din a alege narcisicul ca modalitate de a fi și de a exista doar dacă îți dă el voie și a te alege pe tine ca să poți să duci o viață așa cum meriți și să primești ceea ce îți dorești, este nevoie să te alegi pe tine. Este până la urmă supraviețuirea. Pentru că dacă tu nu ești bine, nici celălalt nu va fi bine niciodată, indiferent dacă este un narcisic sau altcineva. E adevărat că atunci când victima se simte bine, narcisicul va face tot ce stă în putință ca să strice acest lucru. Cu cât victima se simte mai bine, cu atât el se înfurie mai tare, pentru că își pierde controlul. Însă totul stă în alegere. Victima, având posibilitatea să aleagă dacă este victimă sau nu, va necesita să treacă printr-un proces destul de dureros, de dur și destul de lung de separare și de eliberare. Însă este posibil ca la sfârșit să existe o viață mulțumitoare. Ba chiar mai mult decât atât. Deși narcisicul spune nu te va mai iubi nimeni așa cum te iubesc eu sau nu te va crede nimeni în ceea ce spui despre mine, pentru că el are o foarte mare frică de dezvăluire, adevărul este că viața este mult mai frumoasă fără un narcisic. Chiar și în singurătate sau cu o altă relație, dar există o viață și există șansa la a fi mulțumit și echilibrat. Narcisicul produce haos, pentru că el este un haos și are pretenția ca victima să trăiască acest haos și să reziste în el și să se autoanuleze pentru el. Victima, în schimb, este aleasă în mod special pentru stabilitatea ei. Narcisicul are nevoie de stabilitatea și siguranța victimei. Are nevoie ca victima să rămână acolo. Tocmai de aceea va avea comportamente manipulative în care să-i spună că ea este totul pentru el și că fără ea nu mai este el. Uneori această tactică funcționează și tocmai de aceea victima rămâne în relație, cumva simțindu-se vinovată că el nu se va mai descurca fără ea. Ei bine, vinovăția blochează, responsabilitatea eliberează. Vinovăția înseamnă neputință. Sunt mic, sunt umil și nu pot să fac nimic, trebuie doar să fiu pedepsit și să rămân acolo, să-mi duc pedeapsa și suferința în numele iubirii. Dar narcisicul nu iubește și atunci se ridică întrebarea, pentru ce atâta suferință? Și se mai ridică o întrebare, de ce nu merit? De ce să nu merit ceea ce am nevoie, ceea ce îmi doresc? De ce să nu merit în această viață să pot să-mi îndeplinesc visele sau măcar să trăiesc liniștit? Poate echilibru sună puțin, cam mult când trăiești o astfel de relație, pentru că pare de-a dreptul imposibil. În realitate, echilibrul este exact ceea ce avem nevoie. Armonia între gânduri și emoții, consistența, coerența și stabilitatea pe care victima întotdeauna le are, că altfel nu ar fi aleasă să fie victima narcisicului, sunt exact resursele ei cele mai valoroase și cele mai importante în eliberarea sa. Da, există viață după narcisic și este chiar frumoasă. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.